Vă mai amintiți proverbul acela, cei 4 apostoli au fost doar 3, Luca și Matei? După modelul acesta, să sperăm că nu se va întâmpla așa, că cele 3 pachete de reforme vor fi doar 2. Primul. Adică, ce vreau să spun cu treaba asta? După ce rapid, pe repede înainte, politrucii din România au votat și bineînțeles și CCR-ul și toată lumea a aprobat, nu s-a opus nici CSM-ul, s-a votat pachetul de măsuri. Creșterea de TVA și creșterea de taxe și impozite. N-a fost nicio jenă. Acum, când domnul Bolojan vrea să se atingă de privilegiile clasei politice, de pensiile speciale ale judecătorilor și procurorilor, se pensioneze la 65 de ani ca pe noi, ceilalți, restul, muritorii de rând, asta nu se poate. Și de ce nu se poate? Păi, hai să vă explic. După anii 90, în România s-a petecut un jaf imens. Clasa politică de atunci și cealaltă care s-a perpetuat după, fii și fiicele foștilor securiști și nomenclaturiști de partid care au pus lăbuța pe economia națională și au devastat-o, n-au fost deranjați cu nimic. Am văzut foarte puține personaje care au intrat la pușcărie. De ce s-a întâmplat lucrul ăsta? Foarte simplu. A fost un pact între magistrați și clasa politică. Magistrații și-au primit tainul, adică niște beneficii nemeritate pentru că nu făceau treabă. Spuneți-mi voi mie care sunt rezultatele în afară de scurta perioadă în care Kövesi i-a mai deranjat cu niște dosare penale, spuneți-mi, vă rog, care au fost rezultatele acestei justiții românești, care este plătită la nivel de Elveția, chit că România are un PIB de 3 ori mai mic per capita decât Elveția. Și atunci, magistrații erau cu privilegii, iar politicienii nu erau deranjați cu dosare. Ei, lucrul ăsta nu mai poate să țină mult și ăsta a fost și rezultatul din 18 mai, pentru care noi am ieșit masiv în stradă. Vedem că și Nicușor a ieșit la rampă împotriva CSM-ului, care, by the way, judecătoria publică pe Facebook. Cristi Dănileț a fost nu suspendat, când a fost suspendat a fost sancționat, da? Pentru lucruri mult mai puțin grave, ca să zic așa, chit că nu erau grave, lucruri mai inocente decât poziționarea șefului CSM. E curios ce se întâmplă și pe la CCR, dar eu nu cred că legile astea o să treacă așa de ușor. Eu cred că Bolojan o să trebuiască să fie un pic mai dictator, ca să poată să treacă și pachetele 2 și 3. Pentru că așa cum o văd eu, corupții din PSD și sunt și corupți și în PNL. De ce să nu recunoaștem? Deci, și nu DMR, nu? Deci corupții din ceea ce noi am strigat în stradă acum 7 ani PSD ciuma roșie, da? Ăștia se vor opune vehement. Și tot aparatul de sinecuriști, tot aparatul de viceprimari, de primari locale, ați văzut, vor pe stand-by. Și cine a apărut? Măgarul de Grindeanu. Mai apar câțiva din PSD, Alfred Simonis. Deci când îi văd pe ăștia care au beneficiat de toate aceste sinecuri și de, inclusiv Nordis, scandalul Nordis. Bă, ce să mai cauți tu, Grindene, când tu ai apărut că te-ai plimbat cu avioanele și ai fost în concedii pe banii Nordis, adică pe banii românilor țepuiți. Da? Mie atitudinea unui ziarist, Paul Palenciar, o să vă las link în comentarii, mi se pare și articolul lui unul foarte bun. El spune la final că noi toți cei din societatea civilă trebuie să sprijinim pe Bolojan și guvernul Bolojan și pe cei din guvernul Bolojan care vor să facă reformă, în special USR-ul. Am văzut că USR-ul vrea să facă reformă și miniștrii PNL din guvernul Bolojan vor să facă reformă.
Am văzut și niște mișcări inteligente și niște poziționări bune din partea UDMR. Da, PSD-ul este frâna în momentul de față la reformă, la pachetul de reformă. Ce spune acest ziarist, și o să vă citesc foarte puțin, abia acum înțelegem ce cuib de șerpi am deranjat prin votul nostru din 18 mai. România își arată o față a cărei hidoșenie e dincolo de orice știam sau ne imaginam. Zeci de ani politicienii le-au oferit privilegii magistraților, iar magistrații i-au scăpat de pușcărie. Pensii speciale contra procese măsluite. Prescrieri de mari dosare de corupție la schimb cu foloase necuvenite. Esențial, despre asta este vorba. Exact ce vă spuneam și eu mai înainte. Așa a ajuns statul român, raiul hoților și iadul inocenților. Justiția a trădat poporul pe care l-a lăsat la discreția tâlharilor. Cei care au transformat justiția în injustiție sar acum la gâtul lui Ilie Bolojan, singurul dornic și capabil să ucidă o caracatiță a corupției născută în anii 1990. Ei, nu este singurul dornic și hai să fim serioși. Mai sunt foarte mulți și prin USR. Sunt destul de mulți și în PNL, dar în PNL sunt niște cozi de topor pe care Bolojan va trebui să îi radă. Și dacă nu se vor rade pensiile speciale și nu se vor rade așa finuț, deci să se radă până la temelie sinecurile clasei politice, peste 3 ani aducem la putere extremismul. Așa, și Bolojan știe treaba asta, cei din USR știu treaba asta, jurnaliștii de bună credință știu asta, cei din societatea civilă știu asta și de aia vorbim despre ele. Fără sprijinul nostru, spune Paul Palenciar, Bolojan nu va reuși. E prea singur, iar ei prea mulți. Prea înșurubați în instituții de forță din care și-au făcut arme. A crede că vom privi de pe canapea, iar Bolojan va curăța în câteva luni mizeria adunată în cei 35 de ani, e curată sinucidere. Nu suntem nici măcar la început, ci la începutul începutului de drum spre ce ar trebui să fie o Românie normală. Trebuie să ieșim din ignoranța românului pe care nu-l interesează politica, una dintre cele mai idiote percepții cu care ne-a lăsat comunismul. Puterea corupților și a corupției stă tocmai în letargia și dezinteresul nostru pentru viața politică. Odată aprinsă lumina implicării civice, corupții fug ca gândacii. S-a văzut și la ordonanța 13, dacă vă reamintiți. E cea mai mare frică a lor, iar asta e deja evident după doar 2 luni de mandat al lui Nicu Șordan și Ilie Bolojan. Da. Și trebuie menționat și nenorociții care s-au perindat în ultimul timp la guvernare, dincolo de Grindeanu și de Simonis. Am ajuns ca cei care ne decid soarta să fie cei mai veroși corupți. Ciolacu, Grindeanu, Dragnea, Năstase. Toți sunt produsul pactului dintre justiție și politică. Plus mulți alții, bineînțeles. 8 ani a dat șpagă Anastasiu ca la final codul penal să scape de pușcărie. PSD-istul Neacșu e vicepremier, chiar și condamnat penal. Actualul ministru al transporturilor, PSD-istul Ciprian Șerban, dădea mită. Desigur a scăpat. Același cod penal și aceeași justiție l-a redat societății pe care tocmai o torpilase. Lista este atât de lungă încât ne mai trebuie 35 de ani doar să o scriem. Justiția din România a distrus ceva ireparabil. Încrederea românului onest în actul de justiție, a celui obligat să le plătească pensii nesimțite complicilor la infracțiuni. Și la final o să vă mai spun un singur lucru, pentru că ieri l-am văzut pe Dominic Fritz, președintele USR, la o televiziune, în care spunea săracul, eu am dat și o șpagă, $2 sau ceva de genul ăsta, când am vrut să intru la 19 ani în România și se dădea șpagă la vămi. Nu, tati, n-ai dat șpagă, aia nu-i șpagă. Ăia care au luat, vameșii, ăia au luat șpagă. Tu ai dat taxe de protecție. Cam pe modelul ăsta foarte multă lume a dat taxe de protecție și pe Dragoș Anastasiu nu l-aș acuza așa de mult pentru ceea ce a făcut atunci, ca să scape firma,
ce aș acuza autoritățile corupte care au luat șpagă. Dragoș Anastasiu a dat taxă de protecție la un stat mafiot, care se comporta ca și un clan mafiot. Asta e adevărul. Că poate și nu poate, aproape sigur, el a mai dat și cu alte ocazii și în alte, ca să își îmbunătățească afacerea. Nu știu, nu neg, sunt speculații. Dar una e șpaga și șpăgarul care ia șpaga și alta e cel care dă taxă de protecție. Bineînțeles, n-am fost de acord să fac acest lucru niciodată, n-am dat șpagă niciodată, nici pe firmă, nici în persoana, în viața privată. Am dat o singură dată o atenție unui doctor prin anii 90. Pentru că așa era pe atunci, trebuia să intri la rând și puteai să mori cu zile dacă nu dădeai o mică atenție, dar eu nu consider acea mică atenție o șpagă, o consider cel mult o taxă de protecție. Atenție la acest detaliu.